Tu te duci în Mogorele, nu? Dimineața. Asta din prefabricată, poți să fac la să alege fiecare la ce vrea dorește. Doar frică, grătar, sistem de ridicare de părere, motoare. Cât are ce? Să spuneți la grătar. Nu ca și... Dacă ar fi ales montator de motorești, da? Aici avem o linie gastronomică, ce putem să prezentăm toate cap-toate. Începem cu un blat de lucru, la care putem atașa chiuvetă la gaz. El se pot face la cotele dorite, 50 cm, 1 metru, 2, 3, cât dorește fiecare. După care avem cuptorul. Aici avem un cuptor cu diametru interior de 80 cm. Aici avem o ală de vâlt în stăpănuțe. Optima din modul. Capacul lui, termometru, după care avem o plită. La plită avem, la plită avem mai multe variante, avem 3 variante, 80, 100 și 130. La plită avem varianta de 50-70 cu o grosime de 11 mm a fontei, nervură de 12, deci o plită foarte groasă, niciodată nu se va îndoi. Avem două dimensiuni, cum am zis, 70, 50, 50, 50. La grătar avem 4 dimensiuni, avem zona interioară de lucru de la 68, următoarea este 90, 112 și 135. La grătar putem atașa diferite accesorii, cum ar fi rotisorul. Aici avem rotisorul cel mai complex, cu două sisteme de ax melcat. Putem paralel să preparăm mai multe produse. Avem și sistemul de ridicare-coborâre a grătarului. Aici avem o afumătoare. Focul se face de desubt. Recomandat pentru o oră, pentru a încinge afumătoarea, după care punem produsele și optăm mare. Cam asta este o linie completă, cam de aici începem, restul se poate jongla, se zice, pe dimensiuni în funcție de spațiul fiecăruia. Ne putem încadra și în spații mai mici, de exemplu avem aici un 3 în 1. Avem cuptorul de desubt. Avem grătarul deasupra. La fel putem un sistem de ridicare-coborâre a grătarului. Avem rotisorul și aici poate fi și afumătoare. Deci focul care îl facem de desubt în cuptor ne va scoate aici și putem agăța carnea, produsele și să afumăm.
Aveți acolo și... Aici avem un grătar mobil, complex, echipat cu un rotisor care duce undeva 120-130 kg. Avem un sistem de frigărui cu 6 țepușe, grătarul de inox. Ce este deosebit la acest grătar? În momentul când avem 100 de kg nu pot fi nu trebuie ridica mai sus, mai jos, dar coborâm tava cu cărbun. Aici avem un alt sistem complex din inox, lame cu 5 pe 5 poziții cu ax meltat, sistem de frigărui la care se pot face și coșulețe pentru pui sau știu fiecare ce dorește. Recomandăm interiorul să plecăm cu șamote pentru protecția grătarului, indiferent pe tablă sau este fier sau inox. Aici avem un sistem de ridicare-coborâre a grătarului care poate fi atașat în grătar, este pe două dimensiuni, 80-90 lățimea. La el se poate atașa în locul grătarului sistemul cu frigărui. Aici avem șemineu panoramic cu 3 laturi, deschidere pe verticală și pe laterale pe amândouă pentru curățarea geamului. Aici avem șemineu pe colț, colț stânga sau colț dreapta, deschidere din nou pe verticală și laterală pentru curățarea geamului. La fel și acesta. Cu deschidere pe laterală pentru curățarea geamului. Următoare. Plită 57 de lei. Grație de lucru. Se avem Constanța acum ceva similar. Și dacă întâlniți, vă dau și... Exact. Da, undeva acolo. Da, undeva acolo. Chiar s-a întâmplat așa.
Deci mai este. Uite.